În dreapta mea e Nicoleta, ea e fata lui tati Geta. În stânga mea e Florentina și îi se spune balerina. Aia brunetă este Gina, toată lumea-i spune Regina. Aia timidă-i Luminița, e dulce mânca-i-aș gurița. 1, 2, 3, 4 gagici, mă pupă, mă mușcă, îmi lasă cicatrici. Aici pe obraj și pe buze, mă pupă cu niște ventuze. Nicole